Unghiul și arce în cerc. Unghi cu vârful în centru cercului, laturile lui sunt araze în cerc. Măsura unghiului AOB este măsura arcului subîntins de raze, deci arcul AB. Unghi înscris în cerc, deci este un unghi cu vârful pe cerc, și are laturile coarde în cerc. Măsura unghiului înscris în cerc este jumătate din măsura arcului subîntins. Unghi format de o tangentă și o coardă. BM este tangentă, MA coardă. Măsura unghiului este jumătate din arcul subîntins. Unghi cu vârful în interiorul cercului, laturile sunt coarde în cerc. Măsura lui este media aritmetică a măsurii arcelor subîntinse. Unghi cu vârful în exteriorul cercului, laturile sunt secante cu cercul. Măsura lui este semidiferența arcelor subîntinse, arcul mare minus arcul mic supra 2. Aplicații. Punctele A, B, C, D sunt situate pe cerc cu centrul în O, astfel încât punctele A, B sunt diametral opuse și măsura unghiului A, D, C 55 de grade. Calculați măsura unghiului B, O, C. Problema 2. Dreapta MB este tangentă la cerc în punctul A, iar secanta MD taie cercul în punctul C. Se cunosc măsura unghiului BMD 36 de grade, măsura arcului AC 76 de grade. Calculați măsura unghiului BAD. Problema 3. În cercul de centru O și rază OC, coardele AB și CD se intersectează în punctul M. Dreapta NC este tangentă la cerc în punctul C. Se cunosc unghiul AMC 54 de grade, unghiul DCO 12 grade, măsura arcului BD 35 de grade. Să se calculeze măsurile arcelor AD, AC și BC. La prima problemă, unghiul ADC este înscris în cerc, deci măsura lui este jumătate din măsura arcului AC. Rezultă că măsura arcului AC este 110 grade. Măsura arcului BC va fi 180 minus arcul AC 70 de grade. Unghiul BOC este unghi cu vârful în centrul cercului, deci are măsura egală cu arcul subîntins, deci 70 de grade. Unghiul ADC 55 de grade. Unghiul BOC 70 de grade. Pentru problema 2, unghiul BMD este cu vârf exterior. Măsura lui este diferența între arcele subîntinse, arcul mare AD minus arcul mic AC. Singura necunoscută este măsura arcului AD. Din relație rezultă că măsura arcului AD este 148 de grade. Unghiul BAD este format între o tangentă și o coardă, deci măsura lui este arcul AD supra 2, deci 74 de grade. Arcul AC 76 de grade, unghiul BMD
36 de grade . 74 de grade. Problema 3. Unghiul AMC este interior cercului, măsura lui este suma arcelor AC și BD. Singura necunoscută este măsura arcului AC, rezultă 73 de grade. Tangenta și coarda formează un unghi de 90 de grade, înseamnă că unghiul DCN va fi 90 minus 12 grade, 78 de grade. Unghiul DCN este format între o tangentă și o coardă, are măsura arcul CAD supra 2. Rezultă că măsura arcului CAD 156 de grade. Arcul CAD este format din arcul CA plus AD. Rezultă măsura arcului AD 83 de grade. Iar arcul BC are măsura 360 minus celelalte 3 arce, 169 de grade. Unghiul AMC 54 de grade. Unghiul D 12 grade, arcul BD 35 de grade, celelalte arce, AC 73 de grade, AD 83 de grade, BC 169 de grade.